Ajutor! Ce se aude? Ajutor, vecine! Să văd ce se întâmplă. Zbor! Am jetpack! Ce se întâmplă? Ce se întâmplă? Ajutor, vecine! Aici! Ce faci, vecine? Te-ai blocat cu copii în capcană. Nu, mă, am vrut să împrumut niște trestii de zahăr, să fac o prăjitură, dar n-am avut ce. Am vrut să văd ce e aici. Hai că voi încerca să fac o construcție pentru a-ți da drumul. Trebuie să spargem aici sau să facem asta. Să-mi uit ce am eu prin buzunar. Vecine, mai repede că mor copiii de foame. Stați, domne. Domne, scrisul. Domne, de-abia merge. Stați că voi... Bă, nu merge, nu merge, domne. Trebuie să spargem ușa și gata, am scăpat, copii, am scăpat. Dumnezeu să te odihnească, domne, dar să nu mai faci așa ceva. Gata, veșine. Și-am bătut și copii. Am fănească. Vezi că-ți dau una de nu te vezi. Ia, hai o luptă. Hai. Hoa. Fugi și nu te mai... Gata că mă nec, blăbâlc. Și-ți bat și copii. Hai, pa. Pa, domne, pa. Arunc și cu ouă în voi. Nu vă e rușine. Gata, domne, gata. Gata.